madonna ma donna aici cat e 1600 caverna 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 ludviri cabona madonna o mino o mino o mino poverini ramona ramona ii facuto poza aici apetine diarna impresionante aici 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 Madonna De aici tracciavano con arma Uite Stacciavano aici Stacciavano e tracciavano aici Ca sa vede si manca Frumos Hai Povestile Madona Impresionant Aici o poate trebuie sa imi faci Urc sa ii sunt uita, sa ii sunt uita Maadona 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 Maadona